În 2022, cea mai periculoasă armă pe care un băiat deștept o poate deține este comunicarea și felul în care își exprimă ideile. România este o țară ex-comunistă. Comunismul a învățat oamenii să tacă și să înghită. Ăștia care au prins acea perioadă nu cred că și-au dat seama și și-au educat copiii după aceeași mentalitate. Majoritatea oamenilor din prezent se cacă pe ei literalmente atunci când trebuie să-și exprime gândurile verbal în fața unei alte persoane. Informația asta este destul de periculoasă dacă te duce capul și înveți să comunici mai bine decât ăștia, pentru că omul devine submisiv altui om dacă ăsta îl domină verbal. Te invit să înveți să dai bine din cioc. Este ultima fiță și cu asta garantat vei da moda. Un băiat deștept este și va fi mereu la bază o persoană foarte orgolioasă care a reușit să-și manipuleze orgoliul în favoarea sa și în defavoarea celor de care are nevoie. Orgoliul este un cocktail între cea mai proastă chestie pe care un om o deține și cel mai puternic combustibil care poartă omul spre glorie. Dacă ești stăpânul orgoliului tău, poți deveni lejer indirect stăpânul persoanelor cu care iei contact, pentru că nu există om pe această planetă căruia să nu-i placă să fie lins în cur. Ca să înțelegi orgoliul și ce vreau să-ți spun, imaginează-ți o prostituată care prin servicii sexuale ia foarte mulți bani de la un bărbat. Cine pe cine controlează? Forțează-l pe Dumnezeu să facă doar ce vrea cucul tău. Târziu aseară, înainte să mă bag în pat, m-a sunat Isaac Newton și mi-a spus că l-a rugat frumos Dumnezeu printr-o scrisoare să-i ciordesc principiul al treilea al mecanicii și să vă explic cum Dumnezeu face combinații cu voi dacă știți să-i dați parte. Pentru orice acțiune există reacțiune. Dacă eu îți bag degetele în ochi și ochii tăi intră în degetele mele. Acum hai să o luăm altfel. Să punem bani în exemplul nostru. Dacă tu îl împingi pe Dumnezeu cu bani, și Dumnezeu împinge cu bani spre tine. Dar dacă tu îl împingi pe Dumnezeu cu sărăcie, el cu ce va împinge spre tine? Vei zice, bun, dar de unde fac rost de bani ca să împing cu bani spre Dumnezeu, iar el să împingă cu bani spre mine? Răspunsul e simplu, de oriunde. Te spovedești tu după aia. Am văzut foarte mulți, să le zic așa, dubioși, în special aici în online, care susțin că dacă te vei plimba prin zone unde sunt oameni cu bani mulți, dacă vei cina la restaurante unde își fac apariția vedetele, te vei încărca cu energie și vei face și tu bani mulți la rândul tău. Frățiorul tău te sfătuiește cu mâna pe inimă să nu pui botul la căcaturile astea, deoarece vei ajunge un sărac care va cheltui bani să-și întrețină o iluzie. Dacă vrei să fii un băiat deștept, să te piși pe ea de energie și să-ți încasezi dreptul, plimbă-te, tati, prin zone de săraci, pentru că cu ăștia o să faci treabă. Bogații știu combinația și sunt destul de coafați ca să nu rupi nimic de la ei. Rapid, rapid, caută asta. Îți garantez că în 6 luni toată lumea o să vorbească despre ea. Am iarăși un mesaj exclusiv pentru bărbați, așa că dacă ești femeie, te rog să te muți la Andra Gogan pe canal și să începeți să lipiți împreună muci pe camera din față a telefonului. Există unele femei cu moravuri discutabile, nu o să le spunem curve, că o să se supere și o să zică că sunt un misogin. Și nu e deloc adevărat. De la aceste femei storci utilitatea lor, te distrezi cu ele sau faci combinații, dar niciodată în viața asta nu te vei căsători cu ele. Ce băiat poți fi tu dacă mergi în fața lui Dumnezeu de mână cu un asemenea model de femeie, indiferent de ce avantaje obții de acolo? Toți băieți te vor evita și o să te scufunzi încet între fraieri. Iar la final îți spun că nu poți purta Gucci la 700 pe tine, iar lângă tine să fi intrat turcii, tot 700. Șansele ca acest clip să ajungă la un sărac sunt extrem de mari din două motive. Unul, România este o țară foarte săracă și doi, săracilor le place foarte mult să facă uite așa pe TikTok.
Am să plec de la premisa că ești sărac și am să-ți adresez o întrebare care îți va răspunde la mai multe întrebări. Te-ai întrebat vreodată de ce ești sărac? Dacă te-am nimerit bine și ești sărac, răspunsul la această întrebare se va învârti în jurul unei idei de genul: tu nu faci mizerii ca cei care fac bani și de asta nu ai bani. Am studiat foarte mult mințile oamenilor, de aceea răspunsul pe care ți l-am dat eu se aseamănă cu răspunsul pe care l aveai tu în minte. Dacă te-aș întreba de ce nu faci mizerii ca să faci bani, mi-ai răspunde că nu e bine. Și dacă te-aș întreba de ce nu e bine să faci mizerii, mi-ai spune că înăuntru fiecăruia toți știm ce e bine și ce nu, și chestia asta face parte din categoria aia ce nu e bine să faci. Dar dacă ți-aș spune că există oameni care pot manipula până și ceea ce simți înăuntrul tău ca să-și asigure stabilitatea, mai crede? Dacă nu o să mă crezi, dă-mi voie să-ți răspund cu o întrebare. Dacă ai fi cel mai bogat om din lume, ai manipula oamenii să creadă că nu e bine să faci bani? Dacă răspunsul este nu, tu nu o să ai niciodată șansa să fii cel mai bogat om din lume. Să poți avea curve, să se prelingă efectiv în calea ta și să nu vrei să le ai, este cel mai puternic drog pe care îl vei experimenta vreodată în viața ta. Acest drog îți va deschide poarta spre o gândire net superioară. De acolo te vei auto-evalua corespunzător, iar vocea din capul tău îți va sufla în aripi atât de tare încât vei zbura la cea mai înaltă înălțime. Combinația asta nu ți-o poate spune oricine, pentru că nu oricine se luptă cu diavol și iese învingător. Te pupă fratele tău. Am să fac acum o afirmație pe care foarte multe persoane s-ar putea să o conteste. Eu mereu fac genul ăsta de afirmații. Fii atent. Este mult mai ok să fii un cocalar cu foarte mulți bani decât un corporatist angajat la Google cu 5.000 de euro salariu lunar. N-aș vrea să mă înțelegi greșit, nu este ok să fii cocalar, dar este mult mai bine decât să fii corporatist. Sunt absolut convins că există foarte mulți fraieri care o să încerce să se pișe pe mine cu tot felul de argumente idiote, așa că o să las eu câteva puncte de analiză, pișându-mă cumva în sus să vedem la cine pică în cap. Un cocalar nu o să facă niciodată o depresie, un cocalar este fericit, un cocalar are prieteni, un cocalar este apropiat de familia sa, un cocalar face sex, un cocalar înțelege viața în prostia lui, un cocalar nu lucrează pentru diavol, unui cocalar nu îi pasă de părerea altora, iar nu în ultimul rând, un cocalar nu are gânduri și plăceri dubioase pe care să și le reprime. Dacă vrei să fii un băiat deștept în viața asta, încearcă să fii un cocalar educat. Este absolut magic. Dacă te-a încercat vreodată ideea de a pleca în străinătate la muncă pentru a face o căciulă de bani ca să te întorci ulterior în România și să trăiești ca un rege, lecția 24 este pentru tine. Dacă nu faci bani în România, în țara în care te-ai născut, tu afară o să dormi în ghete și nu o să faci niciodată în viața ta bani mulți. Hai să discutăm puțin logic, poate te scapă frățiorul tău de un bilet de avion. Fii atent! Bani mulți rău, și vreau să subliniem mulți rău, ca să nu se opărească degeaba bombardierii de pe Germania, se fac într-o țară săracă. România, de vreo câțiva ani, este literalmente la cerșit. Bani mulți rău se fac într-o țară coruptă. Toate țările sunt corupte, dar România este un fel de Nadia Comăneci în această combinație. Bani mulți rău se fac într-o țară unde educația lipsește. În România, educația este în genunchi, implorând prostia să se termine în gura ei. Bani mulți rău se fac într-o țară unde mâna de lucru este ieftină. În România, cu 1500 de lei, 8 ore pe zi, 5 zile pe săptămână, ai omul la ușa ta. Nu în ultimul rând, bani mulți rău faci într-o țară unde vorbești aceeași limbă pentru că trebuie să comunici excepțional și aparții aceleiași rase, pentru că oamenii sunt și vor fi toată viața lor rasiști. La final am să închei cu o întrebare. Ce șanse ai să cucerești un nou imperiu când tu nu ești în stare să fii rege în propriul tău regat? La lecția 25 o să vorbim despre pierdere și despre câștig. Această lecție este ultima lecție din primul modul.
Va urma o testare, iar după aceea o să continuăm cu alte module. Ai în fața ta 3 cărți de joc, Rege, Valet și Doiar. Aceste cărți ne vor ajuta să jucăm pokerul fraierului. În pokerul fraierului, Doiarul este un sărac care se supune Valetului, care este un manager de sclavi și care se supune Regelui, care controlează tot jocul. Deși Doiarul și Valetul sunt cărți mult mai slabe decât Regele, ele pot câștiga jocul doar dacă merg în etapa următoare, când se împart și alte cărți. Înainte de prima etapă, Regele obișnuiește să mizeze foarte mult ca frica să învăluie aceste două cărți și să rămână în aceeași poziție fără să participe la joc. Acum urmează întrebarea, fii atent. Dacă ești Doiar sau Valet și știi sigur că în această poziție Regele este mai puternic decât tine și te va controla pentru tot restul vieții, ești dispus să mizezi tot ce ai ca să mergi mai departe încercându-ți norocul, poate vei câștiga jocul? Dacă răspunsul este nu, te rog să-mi dai unfollow, eu nu te pot ajuta cu absolut nimic. Dacă răspunsul este da, ai toate instrucțiunile aici, știi unde o să o găsești. Bine ai venit la lecția 26. Astăzi o să scoatem la tablă un subiect de actualitate, bacalaureatul. Am să fac iarăși o afirmație șoc punându-mi toți fraierii în cap. Fiți atenți! Diploma de bacalaureat este garanția guvernului că aveți cele mai mari șanse să deveniți niște sclavi în viața asta. Pentru toți fraierii aia care la auzirea acestei afirmații s-a plimbat colecistul prin ei și au făcut puroi la inimă, vreau să vă spun că eu am luat bacul și am terminat facultatea de medicină. Să revenim la subiectul nostru. Dacă nu iei bacul, îți vei forța mintea să găsească rapid căi prin care să storci bani din societate fără ca societatea să te angajeze. Treaba asta nu este o veste bună pentru guvern. Totodată îți vei deprinde anumite skill-uri care te va ajuta să fentezi capcanele sclaviei. O altă treabă destul de supărătoare pentru guvern. Hai să analizăm și tabăra cealaltă. Dacă iei bacul, mintea ți se va relaxa, vei crede că ești un zeu al cunoașterii și vei merge la o facultate. Acolo este punctul în care tu vei renunța la viziunea ta adoptând viziunea facultății. Te vei așeza în bancă ca un idiot și vei aștepta ca un alt idiot să te învețe cum să devii un idiot cu diplomă. Diploma de idiot te va ține ocupat de ocupația ta, în timp ce idioții fără diplomă vor fi ocupați să te conducă. La lecția 27 o să vorbim despre succes și am să-ți dau cea mai simplă teorie pe care trebuie să o aplici dacă vrei să ai succes. În primul rând trebuie să clarificăm o treabă destul de importantă. Nu a existat și nu va exista niciodată om pe planeta asta căruia să nu-i placă să fie de succes. Spre binele tău te sfătuiesc să fugi până rămâi descurs de cei care susțin contrariul. În al doilea rând, cei care aleargă excesiv spre succes nu sunt oameni normali. N-aș vrea să fii idiot să crezi că cei care refuză succesul sunt zdraveni la cap. Din contră, adevărul este că șansele tale să te naști normal și să mori la fel trăind în această societate sunt aproape nule. Acum că știi datele problemei, am să-ți spun ceva ce nimeni nu spune, pentru că nimeni nu-și asumă adevărul. Eu îmi asum. Ia un pic și o foaie și scrie după mine. Pentru succes este nevoie să fac absolut orice. Indiferent de ce va fi, trebuie să fac absolut orice să fiu în poziția aia. Atât de simplu e. Îți urez mult succes! La lecția 28 o să vorbim despre monogamie, a.k.a. aceeași gaură for life. La această lecție te-aș ruga frumos să o încui pe măta în altă cameră și dacă prietena ta se află cu tine în aceeași încăpere, să o trimiți să facă curat la baie. Am să încep cu o întrebare simplă. Să presupunem că ești cel mai șmecher bărbat de pe planeta aceasta. M-ai învățat că e bine să dau în mai multe păsărele sau că este rău? Înainte să-mi răspunzi la această întrebare, vreau să-ți spun că datul în păsărele excesiv
transformă un băiat de gară într-un băiat șmecher care își dorește cașcaval mai mult și putere nelimitată. Îți mai dau puțin timp de gândire și încă un indiciu. A fi cel mai șmecher băiat de pe planeta asta înseamnă să-i faci pe ceilalți băieți să creadă că ei sunt mult mai fraieri decât tine. Revenim la subiectul nostru de bază. Monogamia. Dacă ești cel mai șmecher băiat de pe planeta asta, nu ar fi fără sens să prostești bărbații când ai putea prosti femeile, să sară pe bărbați și să le explice că monogamia este ceva ultra sănătos? Dacă răspunsurile tale au fost nu, nu și nu, tu ești o păsărică. Bună seara, bine ați venit la lecția 29, numele meu este Vlad Dracul, eu am să vă învăț cum să nu fiți fraieri. În această lecție o să discutăm un subiect destul de fierbinte, fluctuațiile energetice ale unui fraier. Dacă vrei să fii un băiat deștept, ia-ți care perci o să spun acum. Totul în viața asta este alb sau negru, da sau nu, bun sau rău, fraier sau șmecher. Atunci când te întâlnești cu o persoană există două ipoteze simple și clare. Tu ori ești mai șmecher, ori mai fraier decât acea persoană. Fluctuațiile energetice ale unui fraier îl face să se muleze după mediul înconjurător. Dacă tu reușești să schimbi energia oamenilor când apari, tu îi controlezi, tu ești șmecherul lor. Dacă e invers, ei te controlează pe tine, tu ești fraierul lor. Luptă cât poți de tare să fii ăla, nu celălalt. Înțelegi tu? La lecția 30 am să-ți spun că 80% din populația planetei, 8 oameni din 10, sunt niște târfe față de propria lor persoană. Cu alte cuvinte, își dau muie singuri. Nu știu ce experiență ai tu cu târfele, dar eu am auzit de la niște persoane că dacă te porți frumos cu ele, te vor călca în picioare. Iar dacă te porți urât, ce să vezi? O să înceapă să te iubească. Acum gândește puțin logic. Dacă o persoană își dă muie singură și tu te duci cu un buchet de flori la ea, o să-ți dea cu el în cap, o să creadă că ești un fraier. Dar dacă te piși pe el de buchet de flori și dai muie direct, acea persoană va înregistra cumva muia aia și o muie dată e o muie dată. Va ști mereu că tu ești mai puternic decât ea. Legenda spune că acel băiat deștept care înțelege profund această lecție va muri deshidratat din cauza târfelor.